Good morning, sir. Morning, Alex. How are you? I'm not too bad, thank you, sir. Ok, good, good. Cam târziu, nu, pe TikTok? Dar cam târziu, avea și noi treabă, nu? No, și ce am vrut să fac? La ce s-a întâmplat aseară la pariuri? Am zis că, bă, trebuie să iau o pauză. Cred că iau o pauză, bă, 2 săptămâni, 3. Am zis, nu mai... Pauză pe TikTok, mă. Nu mai înțelegi nimic, nu, de jucat mă joc în continuare. Dar am zis să iau o pauză pe TikTok pentru că pun prea mare presiune pe mine, că presiunea mea e dublată când joc pe TikTok, triplată poate, nu e ca atunci când joc eu singur relaxat în sufragerie, da? Și am zis să mă retrag, dar am intrat astăzi un pic acolo la mesaj, la comentarii și știi că le filtrează TikTok-ul și am intrat la alea care nu erau aprobate și aveam o grămadă de neamuri acolo. Vărule, lasă-le, vărule, ești praf, vărule, nu știi nimic, vărule, lasă-le, vărule. Și zic, ia stai bă un pic. Toate neamurile, vărurile, Toate neamurile astea ale mele de pe TikTok, toți sunt veri acum pe TikTok. Băi vărule, băi vere, vărule, din cauza ta, nu le las. Eu am vrut să le las o perioadă, dar nu le las din cauza ta, băi vărule. Dimineața, acum, la prima oră, am făcut și eu o combinație de câteva sute, că lucrez în șantier, un delivery, nu intrăm în detalii. Câteva sute, am făcut o combinație și arunc și eu câteva sute aici. Dacă nu făceam combinația, nu făceam 3 bilete, dar am făcut combinația câteva sute și se merită. Da? Am făcut o combinație. Da, vărule, deci nu mă las din cauza ta, băi, vărule. Am revenit aici pe stadion. Ieri Milanul nu GG, da. La San Siro. Da, frate, da, deci m-am intrat și eu pe, băi, vărule, am intrat și eu pe, mai intru și eu seara în pat, să mai văd ce fac mari tipseri ai TikTok-ului. Și aici când spun tipseri mă refer la ăștia cu state, nu le dau nume, că nu vreau să le fac reclamă, dar știți și voi că sunt ăștia cu 30.000 de urmăritori, 40.000, 100.000, am văzut unul care îl știți și voi, cred că ăla cu 100.000. Ăștia care au grup de Telegram, abonament, că vă abonați la ei, că sunt mari tipseri, apar pe internet constant, toți tipserii lumii, GG Milan, 3 plus Dortmund. Și după aia am stat eu m-am gândit, bă, ăștia nu sunt proști că au jucat așa. Eu sunt prostul că joc ca toate gâștele din lume, joc aceleași meciuri. Eu sunt adeptul care evit, tot timpul spun să evităm meciurile cele mai jucate și eu ieri am fost gâsca internetului și am jucat ca toți proști. Eu am greșit că am jucat meciurile care le joacă toată lumea. Deci dacă eu vedeam mari tipseri ai României, între ghilimele, că dau meciurile alea, eu nu le mai jucam. Dar le-am văzut aseară când stăteam în pas și mă uitam așa la mari tipseri ai lumii, da? Care iau bani, la aia nu vă mai supărați, vărule. Au intrat ăștia în cabina asta pe aia. Au rezervat ăștia, mă. E cu plată aici. Noi n-avem bani să intrăm acolo, băgăm la pariuri. Câte minute avem, Alex? 3. 3. Vorbesc 3 minute. Ce vrei, mă? Dimitri la spatele. Dimitri? Mă zici că e regele lui Mihai. Mă piși pe Dimitri. Bun. Fii atent. 3 minute vorbim, nu vorbim mai mult, despre... E plin internetul. E plin internetul acum că e în trend cu balonul de aur. Ok, e ok să dezbați. Bă, dacă când văd rivalitatea asta la români între Barcelona și Real Madrid, s-au găsit toți acum, mă, că sunt rivali. Barcelona, ăla zice de Barcelona, ăla vorbește de Penaldo, ăla... De unde veniți, mă, cu ironii? Ce aveți, mă, voi acum? Sunteți voi fani echipele astea din străinătate? Păi tu ești român, mă. Tu te-ai născut la Cuca Măcăi, pe deal, lângă nu știu ce sat. Vaca care paște. Da, asta. Da? Ține bă cu echipa ta locală sau alege o echipă din România, ești român, suporter, susține o echipă, mă. Când îi vezi pe unii care s-au născut lângă Rădăuți, da? Nu, să mă ierte rădăuțenii, că nu vreau să jignesc pe nimeni. Rădăuți, satul mare, Hunedoara și țin, dom'le, eu m-am născut la Hunedoara, țin cu Corvinu în România, țin cu Corvinu că e echipa mea, țin cu Steaua că e cea mai bună, da, deci așa, și de afară țin și cu Real Madrid. Deci el are 3 echipe, el e fan 3 sau 4, da? Băi, suporterul adevărat susține 2 culori. Și atât. Că ești fan, nu fan, că simpatizezi cu o anumită echipă, uite cum sunt eu de exemplu, eu am simpatizat cu PSG din cauza lui Mbappé, a plecat, nu mă mai interesează. Acum simpatizez cu Real Madrid tot din cauza lui PSG, da? Telefonul ăsta nu sună de când suntem pe TikTok, să știți și voi. Așa? Am simpatizat și cu Barcelona, chiar dacă a simpatizat cu Real Madrid când juca Ronaldinho.
pentru că simpatizam din cauza lui Ronaldinho. Da? Când joacă Bayern München îmi place să mă uit din cauza lui Musiala ce face pe teren. Datorită lui Musiala, că iar vă corectați. Da? Una e să simpatizezi că ești fan fotbal, dar când vă văd fanatici, sau sunt unii pe TikTok, fan Barcelona, da? Păi noi am jucat mai bine, ne-a dat un gol din penalti, echipa noastră, care noi, mă, care noi, tu, născut la Rădăuți? Păi de unde tu, Barcelona, noi? Tu n-ai văzut în viața ta Spania, nu Camp nu, da. Cum să spunem, nou Camp sau Camp nu? Am două, nu? În fine, iar mă corectează lumea, e ok, mergi, da? Tu te-ai născut acolo și și spui noi, păi tu ești român, jet be jet, pocreaca, născut la țară, la Pășuni și tu ești barcelonez, tu noi, echipa noastră. Te duci la tine acasă, păi ce înseamnă să fii fanatic, să fii suporterul unei echipe? Când eram mic, sau cred că toți când eram mici, un suporter adevărat merge în camera lui, în cămăruța aia lui mică de copil și are postere, echipe, culori, fulare, două culori. Eu sunt cu roșu-albastru, cu steaua, da? Băi, fulare cu tare, scriam pe caietele de la școală steaua la capăt, puneam inimioară, puneam steaua pe unde prindeam, scriam pe bloc steaua, da? Atâta. Aveam două culori în cap. Păi tu care ții și cu CFR Suceava, are o culoare, ții și cu Steaua care are roșu-albastru și ții și cu Bayern München din Germania și Bayern are roșu-alb sau Arsenal are roșu-alb. Ține cu curcubeu. Tu ce faci în cameră la tine? Pui și roșu-albastru Steaua, pui și roșu-alb Arsenal? Nu există, bă, că sunt suporter. Păi țin cu Steaua din România, țin cu Basel din Elveția și țin cu FC Bruges din Belgia. Și asta, mă. Terminați, bă, cu astea. Și asta, că am plecat de la ideea de a fi ei, să Barcelona, Penaldo, Messi, cel mai rivalitatea voastră și faptul că voi îl simpatizați sau să-l idolatrizați pe Ronaldo, asta înseamnă că trebuie să-l faceți pe Messi mic? Nu, frate. Da, îți place Ronaldo, mie îmi place Ronaldo, mi-a plăcut Ronaldo, dar asta nu înseamnă că iau de merite lui Messi și Messi îl ironizez pe unde îl prind. Nu, frate, pe tu îl ironizezi pe Messi, care a revoluționat fotbalul, sau invers, tu ești fan Messi și tu îl ironizezi pe Ronaldo, pe Cristiano, care a revoluționat și la fotbalul, care câștiga meciurile singur, indiferent pe la ce echipă era. Păi, dacă tu susții, îți place un jucător, nu trebuie să dai în ăla că e slab, mă, că ești tu penibil, prostul. Nu e Penaldo, nu e Messi, că ăla e mic, că nu știe să joace, nu există așa ceva. Lăsați, bă, fotbalul la el acasă, ține, bă, în continuare cu Minerul Motru, de unde te-ai născut tu, sau dacă tu ești în România și nu vrei să susții echipa locală și vrei să susții Dinamo, susține Dinamo și atât, dar nu mai susține și echipa locală. Păi ce faci când joacă Minerul Motru cu Dinamo? Îți împarți inima în două? Cu cine ții atunci? Păi ce faci tu, care te-ai născut la Vaslui, da? Și tu ești fan Vaslui, dar îți place și Steaua și când joacă între ele, ce faci? Nu există, frate, că și eu m-am născut în provincie și când a jucat echipa mea din provincie cu Steaua București, m-am căcat pe echipa mea din provincie și am susținut Steaua eu. Dacă eu m-am născut cu sufletul roșu-albastru, atâta. O echipă există, mă. Dar terminați-o pe asta, că tu ești român și spui de Real Madrid. Noi am jucat mai bine. Care voi, mă? De ce? Joacă echipa națională? Atunci da, că spui echipa națională, noi români am jucat mai bine. Dar voi, tu românul, noi spanioli am jucat mai bine? Bum. Fanatici, mă. Câte minute avem? 8 jumate. 8 minute jumate. Hai să facem biletele. Avem o pasă proastă, Alexei, dar nu e nicio problemă. Ieșim. Ăștia care joacă de 2 ani și care joacă de 3 luni, ei poate să spună că, bă, e greu la pariuri, eu mă las cu tare. Eu care joc de 20 de ani am mai avut perioade de astea. Nu, 2-3 luni în care n-am câștigat nimic, dar nicio problemă, m-am ridicat și eu câștig și pierd și nu contează, fac combinații, câștig, iar pierd, iar... Sunt fan fotbal, sunt fan pariuri, nu mă vând, am ce mânca, am cafea, da. Bun, hai să trecem la treabă, da? Valul 1, trimite-l pe ăla de aici, mă. Asta că așa vorbești mai mulțile. Tottenham cu City X2, da? La valul 1. Eu luăm de la valul 1, că ne-am făcut abonament la valul 1. Avem abonament la valul 1, nu puneți. Nu trecem de valul 1. Dacă nu trecem, ce vrei? Asta e. Eu merg mai departe, voi stați, voi nu vă mai jucați o perioadă. Vă anunț eu când să jucați, da? Deocamdată pierdem. Eu am aici, mă antrenez acum, transpir, vă anunț eu când să jucați, azi pierdem. Tottenham cu City X2, 1.53, cotă bună, nu cred că pierde City la Tottenham, chiar dacă Rodri, balonul de aur e accidentat, De Bruyne e accidentat.
L-au câștigat balonul de aur de pe padă de spitale, ești nebun. Da, bine, nu intrăm în detalii, că se supără fanii. Fanii lui City cu fanii lui Manchester United, ei sunt români născuți cu borș cu fasole și țin cu Mănâncă ceapă cu Manchester Rodriguez. United, da. Da, mă, da, el a mâncat borș cu fasole toată viața, susai și lobodă și ține cu Manchester United. Auzi, ține și el cu Van Nistelrooy. Bun, City X2, da? Și al doilea meci, Atalanta cu Monza bate Atalanta și dă 2. Da, Mi-e frică de măcac pe mediu. 1,40 are. Cota vieții, nu? Bate Atalanta azi, Alex, tu ești italianul, vero. Bate și Atalanta, ar trebui să bate și Juventus pe Parma, nu? Păi da, etapa trecută a dat vreo 90, cât a dat Atalanta? Da, A dat 6-1 la pauză și s-a oprit, nu? Da. Nu, 5-0 la pauză, 5-1 la pauză, 6-1 la final. Dacă a dat 6, cred că e de 2 și lui Monza, nu? O luăm logic. Sperăm. Da, și iarăși sunt gâs ca internetul, joc ce joacă toată lumea, Atalanta, nu? Am ales, băieți, am ales solistul Atalanta pentru că îl văd cel mai sigur de astăzi. Închide-mă și turnaie ăsta. Bă, dacă sună ăștia, biletul zilei numărul 1, cota 826, cota care ne facem de râs, nicio problemă, mergem mai departe. Care mă apreciază, care nu, du-te tare.ro. Există un site. Dacă scrii așa pe internet, du-te tare.ro, apare numele tău, tu, prostul. Aberdeen cu Rangers, GG. Da. Îți place, Alex? Da. E pe primul loc Aberdeen. Da, face sezon șmecher. Rangers, numai Steaua nu i-a dat gol, în rest toată lumea i-a dat. Da, GG. Al doilea meci, Feyenoord cu Ajax. Feyenoord traversează... Stai un pic, pune pauză. Nu pot. Închide-l cu aici, te suni E sus. cel mai prost, bă, ca să vă spun în start, ăsta este un bulgar, Dimitri îl cheamă. Cel mai prost popor din lume e bulgar, poporul bulgar. Vă spun și nu exagerez. Bulgaria este cea mai proastă țară, cu cei mai proști oameni. Așa, dacă vede că nu răspunde, el sună în continuu și mai sună de 2 ori, aveți răbdare. Așa, Feyenoord minim o repriză, informă rău Feyenoord. Da. Așa, i-am dat respins ca să înțeleagă că nu pot să vorbesc. Minim o repriză Feyenoord, Brighton cu Liverpool, calificare Liverpool, da, 1,60, calificare Liverpool, Da. așa. Young Boys cu Basel, ambele marchează. Young Boys e pământ de flori anul ăsta, iar Basel joacă, s-a terminat fotbalul și a revenit. Și ultimul meci, Inter bate la Empoli, merge? Da. Sigur? După 4-4 trebuie să bați, băi, că se distanțează Napoli, se duce tare. Mamă, Napoli ăștia. Ce ți-am zis la început sezonului? Că ia campionatul din cauza lui Conte? Mă mai pricep și eu un pic. Ia campionatul. Avem și biletul 2. Să știi că am făcut 2 bilete astăzi, pentru că am combinația aia dimineața, am vândut ceva. Stai că răspund eu. Stai așa un pic. Hello. Demi, we having a little breakfast, mate. Can we have a breakfast, please? Okay, thank you. Can I call you back? Can I call you back in 10 minutes? Is that right? Thank you. Bye. Nu puteam să-l liniștim, că e bulgar. Așa, Tottenham cu City, 2 în cap de data asta, 2,55, da, în cupă. Eu cred că bate City, chiar dacă joacă ambele cu rezervele, dar City are rezerve mai bunicele. Aston Villa cu Crystal Palace. Palace nu dă 2 lui Aston Villa, nu ca tarea campionatului englez. Chiar dacă e cupă, nu știu dacă Unai Emery îl deranjează cupa asta. Nu dă 2 Palace afară. Palace e bun acasă, dar afară, pa. 1,28, cotă mică, asta mă scoate. Dinamo cu Steaua, un alt episod al marelui derby al României, singurul meci pentru noi steliștii care contează. Sper din tot sufletul să batem astăzi, dar va fi foarte greu. Văd Dinamo favorită și din ce cauză? Steaua joacă cu rezervele. Nu că rezervele Stelei ar fi slabe, doar că nu există relații de joc. Da? Luis Felipe e un jucător foarte bun, dar nu este jucat și nu are meciuri în picioare. Ștefănescu la fel, trece printr-o perioadă, dar valoarea lui alta. Da? Avem rezervele Stelei, pot foarte ușor să bată pe Dinamo, dar nu există relații de joc. Îl jucăm peste 4,5 cartonașe, pentru că va fi un meci diferit față de cel din campionat, va fi adversitate mai mare, Dinamo să iasă mai mult la joc, că și reproșează faptul că a stat la cutie în meciul din campionat și acum sigur o să iasă la joc, da? Și suporterii probabil le-au spus la antrenamente, bă, dar ce vă e frică așa? Totuși e meci cu Steaua, hai să jucăm fotbal. O să iasă la joc, iar jucătorii Stelei care sunt rezerve vor să demonstreze și din dorința mare de a demonstra, eu cred că o să fie meci cu scânteie ăsta, chiar dacă aseară la Napoli am zis cu scânteie, a fost un cartonaș galben tot meciul. Da, au jucat amical aseară Napoli cu Milan. Deci dacă Milan acasă condusă pe San Siro cu 2-0 nu face un galben, înseamnă că ea nu interesează, nu? Păi ce face un jucător când e condus cu 2-0 la o echipă mare? Are nervi, nu? Îl ia pe ăla de cât îl trântește, e frustrat.
Nicio frustrare la Milan aseară? Nicio frustrare, nu? A fost Ok. cumpărat. Deci te bate Napoli cu 2-0 acasă pe San Siro cu 60.000 de oameni și tu nu faultezi. Tu ești calm. No problem. No problem în italiană, mă. Ne sunt problema. Nu se problema. Sau cum, mă? Ne sunt problema. Ok. Alba Iulia cu Sepsi, sub 3,5. Toată România joacă Sepsi azi. Unde te duci la Superbet, fiecare băiețaș care intră în Superbet pune Sepsi că bate. Cred că bate Sepsi, dă un joc sub 3,5, că bate Sepsi cu 3-0, da? 1,50, sub 3,5 și ultimul meci la basket, da? Partizan cu Monaco nu pierde la 4 la Partizan. Eu văd să și bată Monaco la 2,10 cot, dar ca să fim un pic acoperiți, handicap de 3,5 să piardă la 2, la 1, dar nu cred că pierde Monaco. Handicap de 3,5, filmează repede că mi-am dus câte minute avem. 16. 16, niciodată n-am avut atâtea, mămică! Întoarce-mă pagina asta mai repede, că pleacă lumea de pe TikTok. Îți dai seama să asculti ăștia 16 minute, chin și jale. Lasă cu Chin și jale. Băieții, alo, vărule! Vărule, n-am plecat, frate, sunt aici, te pup. Pa! Pa, pa.